invențiile astea. Acum, ultima invenție, când primi niște mesaje pe telefon de la colegi de-ai dumneavoastră, dacă e adevărată informația dată de site-ul ăla unde e tapalagă, că vreau să o dăm jos pe doamna Dăncilă la cuvântul executiv. Discutăm scenariul imediat. Păi ce să mai discutăm? Discutăm acum. Ca să cerem noi, nu mai știu cum, numirea unui premier, Iohannis să refuze să-l suspendăm. Păi dacă vrem să-l suspendăm, îl suspendăm pur și simplu. Ce am nevoie? Doi. Viorica Dăncilă are... Și vreți să-l suspendați? Eu aș vrea. Și cine nu vrea? Să vedem dacă domnul Tăricianu și-a schimbat opinie. Eu în continuare o susțin fără niciun fel de ezitare pe Viorica Dăncilă. Și o susțin din toate punctele de vedere. Din toate punctele de vedere. Este un premier bun. Și ea a început să fie țintă. Și ea a început să fie țintă. Dar acest guvern, care ăștia vor să-l dea jos prin violență, că probabil nu se vor opri, dar nici noi nu stăm cu mâinile în sân, și asta vreau să-i asigur pe toți membrii de partid și pe toți susținătorii noștri, că nu stăm cu mâinile în sân și nu, acest guvern nu va pleca, pentru că vrea Iohannis. Nu va pleca. Pentru că avem o misiune foarte importantă. Toate măsurile pe care noi le adoptăm aduc mai bine pentru români. Și în 2020 vor trăi mult mai bine decât au trăit până în 2016. Ca să fie foarte clar. Nu ne speriem. Avem decizii deja aproape luate și o să acționăm.